În ziua de luni am alunecat, am dat cu capul de treaptă de piatră în fața casei. Doctorii numesc comoție cerebrală și de ce îi spun Domnului și m-am bucurat de cântare care a cântat fratele și Sandu și Iosif cu Agnes, să-l așteptăm pe Dumnezeu să vină. Frații, o să rămâne credincioși Domnului. Doctorul te întreabă, nu ai amețeli, nu ai vărsături, nu ai nimic, am 9 copci aici în spate. Numai Dumnezeu și mâna Lui m-a păzit. Ne-am rugat pentru fratele acela din Chicago, care este în comă. Astăzi poate puteam să ne rugăm pentru doi frați. Și pentru mine și pentru el. Fie slăvit, binecuvântat, îl laud, toată gloria Lui să fie. El ne păzește, El ne ocrotește, pe noi, pe copiii noștri, pe fiecare acolo ne muncim. Știm că din mâna Lui suntem ocrotiți și păziți. Poate că cineva spune, lasă Mihai, că poate îți mai trebuie una în cap să te mai trezești, să le mai lași în pace cu plaja și cu piscinele. Fac o mică paranteză. Chiar dacă m-a mai lovit Dumnezeu încă o dată, vă spun. Să fugim de destrăbălare, fraților. Lumea ne cheamă la destrăbălare. Plajele nu sunt pentru noi unde oamenii se dezbracă. Suntem temple ale Duhului Sfânt. Am fost și eu acolo. Toți suntem. Nu suntem depus pe perete. Uite ce sfânt este. Nu e adevărat. Toți greșim, cum spune Pavel, în multe feluri. Tinerilor, piscinele comune nu sunt pentru noi. O să vă mirați. Ascultați-mă bine. Dacă în tine este Duhul lui Dumnezeu, atunci vei face voia lui Dumnezeu. Amin. Te întreb de ce nu botează Dumnezeu cu Duhul Sfânt. Caută și să vezi că Dumnezeu te va umple de Duhul Sfânt. Și atunci Dumnezeu te păzește, te ocrotește. Haideți să înțelegem lucrurile acestea. Să fugim de orice destrăbălare. Dumnezeu știe cum ne vrea să avem un cuget bun, o inimă curată și o credință neprefăcută. Ce spune Pavel să ne rugăm? Doamne, umple-mă de orice cunoștință, de voia Ta, de orice înțelepciune și pricepere cum? Duhovnicească și așa să fie, fraților. Toată slava Lui să fie. Poate unii se supără pe mine de ce am spus. Eu vreau să fiți încredințați că Dumnezeu ne păzește și ne întărește în credință. Și dacă unul sau doi au primit la inimă mărturisirea mea și au atins scopul, Dumnezeu să fie lăudat, binecuvântat și am spus-o, să ne întărim în credință că El ne ține în mâna Lui. Slăviți să fie Dumnezeu. Amin. Cel ce vine în numele Domnului, Osana în cerurile prea înalte. Amin. Jesus.